Practicernici, părinți, dragi invitați, vă spune bine ați venit la vernisajul expoziției intitulate Icoana care scrie ieri. Nu este un început, ci este o continuare. Suntem la a treia ediție în care Academia Petru Tocănel din cadrul Institutului Teologic Franciscan din Roman, în colaborare cu Departamentul de Muzică, Scola Cantonului Catină, oferă publicului romașcan o expoziție de icoane și artă religioasă pentru a-l pregăti cât mai temeinic la solemnitatea Învierii Domnului. Căci așa cum ne învață părinții bisericii din Răsărit și Apus și mai recent sinodul ecologic ecumenic al doilea din Vatican, moartea, pătimirile, moartea și învierea Domnului nostru Iisus Hristos formează izvorul și centrul vieții creștine. Și această expoziție ne ajută să ne înălțăm sufletele spre sferele cele mai înalte ale cerului, asemenea unei poezii. Căci așa cum spuneau strămoșii noștri latini, și pictura este poezie. Ut picture poezis. Această expoziție de icoane și artă sacră s-a realizat prin strădania președintelui Academiei Petru Tocănel, părintele dr. Eugen Răticheanu, care salută pe toți participanții la acest vernisaj, părintele fiind alături de un alt coleg și pictor, părintele Cristinel Varțade, care participă la slujba de mormântare a tatălui părintele Cristinel. Și pentru care nu poate fi prezent aici în sală, dar vă salută pe toți și pe fiecare în parte și prin strădania colaboratorilor părintelui Eugen și, în ultimul rând, a pictorilor care au dorit să-și aducă contribuția lor la acest eveniment. Important pentru orașul nostru și pentru care aș dori să enumăr. Florin Mircea Zaharescu din Roman, Iosif Haidu din Roman, Eleni Fendefunda din Iași, Gheorghe Vadana din Piatra Neamț, Sonia Măcincă din Roman, Cristina Nirod din Roman, Arcadie Răideanu din Piatra Neamț, Remus Ștefan din Roman, părintele Cristinel Farsade de la Institutul Teologic Franciscan, părintele Cristian Hupaciuc din Bodoșani, Mihail Olteanu din Roman, Dorina Statopol din Roman, Ciprian Strate din Piatra Neamț, Andrei Palade din Roman, părintele Cornel Paiu din Roman, măicuțele de la atelierul de pictură de la mănăstirea din Plăușeni, din județul Iași, și Ștefan Potop din Piatra Neamț. Acest eveniment este sprijinit ca în fiecare an de firma FAFO, prin familia Cotularu, și pentru care le mulțumim că ne oferă spațiul necesar pentru desfășurarea acestui eveniment, în colaborare cu Hotelul Roman și Editura Seratica. Înainte de a da cuvântul părintelui Cristian Ciuc și maestrului Zaharescu, vă invit să ascultăm o piesă de repertorul clasic interpretată la orgă de Ciceu Ionuț de la Sinodul Franciscan din Roma.
la Hristos a înviat. Vă salutam pe acesta, pentru că acesta este un adevăr veșnic și ar trebui să devină un salut uzual pentru noi, care vin fiecare zi când intervenim cu alții, să ne spunem Hristos a înviat și să spunem Hristos a înviat, cu adevărat a înviat, pentru că asta este adevărul pentru care, iată, sens, dă un sens vieții noastre. În evenimentul la care, iată, am fost invitat, eveniment deosebit și binevenit în perioada aceasta, și firesc ar fi să ne readucem aminte de unele lucruri legate de icoanele noastre, de aceste icoane pe care le găsim în colțul camerei noastre și cu care ne-am trezit în casele noastre și unde ne arătau părinții noștri, că se află Dumnezeul nostru, iată, acolo este Dumnezeu, acolo este Doamne, Doamne, dar de mici știm. Și se cuvine poate acum să ne reamintim unele lucruri de la începutul vieții noastre și cele pe care le-am învățat în decursul vieții noastre. Aș începe prin a prezenta o definiție, cumva, a iconografiei, a cuvântului iconografie din limba greacă și care înseamnă o descriere sau o povestire în imagine. Și în biserici, întotdeauna găsim această povestire în imagini și întotdeauna când stăm la Sfintele Slujbe, avem înaintea ochilor noștri desfășurată toată istoria mântuirii, în imaginea acestea iconografice, spunem noi, tocmai asta definim. Icoană, după dicționarul limbii române, înseamnă chip sau imagine. Chip pe care, iată, Dumnezeu a rânduit să-l dea omului, chipul său, și pe care Dumnezeu, la un moment dat, a rânduit să vină în lume și să-l refacă, să-l restaureze, pentru a redeveni ca cel din tâi pe care l-a dat. Am început prin a defini scopul icoanei. Care este scopul acesta icoane și de ce avem noi icoane? Un scop care, pe de o parte, este... Găsim o explicație firească, pe de o parte, este explicație nefirească. Este ca și cum am început să înțelegem de ce avem fotografiile părinților noștri. De ce păstrăm fotografiile mamei, sau a tatei, sau a celor dragi? Și ne-ar întreba cineva de ce acest lucru. Și am început noi să dăm cumva câteva explicații, deși cu siguranță n-ar acoperi scopul adevărat. Cam acesta este și scopul icoanei. Nevoia aceasta și tinderea omului către Dumnezeu în permanență. Simțim că trebuie să-L vedem. Și acum, dacă ar fi așa, să facem un exercițiu de imaginație și să vedem cum ar arăta viața noastră fără să fi văzut vreodată o icoană. Fără să fie ajuns vreodată să știm, să vorbim despre Dumnezeu așa pe care îl imaginăm fiecare după cum cunoștințele pe care le avem, despre ce am citit, despre cum le-au povestit alții. Ar fi o viață seacă, pentru că vedeți imaginea acestea și mă refer și la artiștii plastici care știu mai mult, poate, decât ceilalți fiind în talma aceasta, că o imagine cu 1000 de cuvinte. Cei care lucrează știu că nu pot exprima, sau mai greu în alte modalități, însă mai ușor exprimă în imagine tot ceea ce au de spus. Scopul icoanei este, în primul rând, expresia acestei taine. Și cuvântul s-a făcut trup. Și mărturisește faptul că Dumnezeu, Fiul lui Dumnezeu, s-a întrupat cu adevărat. Cum m-am mărturisit altfel dacă ar veni cineva să ne spune, iată, am auzit că Dumnezeul vostru s-a întrupat, că a venit pe pământ, că a locuit aici împreună cu oamenii pe care este din El, cum am demonstrat noi mai la îndemână? Cu siguranță am pune mâna pe icoană și a spune, iată, care acesta e Dumnezeul meu care a fost aici, pe care l-am văzut și cu care am trăit noi oamenii împreună, părinții noștri. De asemenea, scopul icoanei este să propovăduiască creștinismul în lume. Creștinismul nu a fost propovăduit doar prin cuvânt, ci a fost propovăduit și prin imagine. Și vedeți, se întâmplă de multe ori ca cei care ne întâlnim sau acolo unde mergem pe la biserică și mănăstiri, să ne întoarcem acasă cu o imagine, cu o iconiță. De multe ori mulți purtăm la noi, în portofelul nostru, în mâneie și asupra noastră, în permanență o iconiță. Pentru că ea ne amintește nouă și propovăduiește permanent că iată, Dumnezeu a venit în lume și că a fost un Dumnezeu real. Că nu există un Dumnezeu doar în imaginația noastră și atât. De asemenea, conduce inimile celor care se roagă în fața lor la adorarea prin iubire a celor pe care le reprezintă icoana. Această iubire pe care noi o avem primită de la El. Spune Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan că Dumnezeu este iubire. El este iubire și noi am primit iubire din iubirea Lui.
iubire pe care o împărtășim către copiii noștri, către cei dragi, către toată lumea, către patrie, către toate modalitățile de a exprima iubirea. Însă, conduce permanent, când privim o icoană, duce către prototip, către cel de la care vine toată dragostea lumea aceasta și care se revarsă și ne atinge și inimile noastre de multe ori, mai ales în perioada aceasta pascală. De asemenea, icoana este o fereastră prin care poporul lui Dumnezeu, Biserica, condemnă împărăția lui Dumnezeu. Aici aș vrea să vă amintesc despre un sfânt, și anume Serafim de Sarov, un sfânt rus, care într-o discuție cu Motovilov, ucenicul început de-al său, și rugându-l acesta să-i prezinte harul Duhului Sfânt și cum ne îmbogățim noi oamenii prin venirea asupra noastră a Duhului Sfânt, la un moment dat, în discuția lor, acest Motovilov îi spune: Părinte, iată, chipul tău este într-o lumină, fața ta este într-o lumină. Și atunci el îi dă un răspuns, zice, și tu ai această lumină, că dacă tu n-ai fi în această lumină, n-ai putea să mă vezi pe mine în această lumină. Aceasta este, vedeți, icoana. Cei care pot înțelege icoanele ca o fereastră către cer, sunt cei care înțeleg sensul adevărat. Ori putem rămâne la o manifestare artistică, la o icoană frumos executată, cu culori alese, bine zugrăvită, bine închegată în desen și în culoare, și atât. Și am rămâne, poate, sărăciți de sensul ei adevărat, acela de a ne trimite timpul, de a privi prin dânsa împărăția lui Dumnezeu. De aceea, vedeți, trebuie să fim încărcați cu har cei care pictăm icoanele, că cel care sfințesc cu ghilimele, deoarece cei care sfințesc pentru prima dată icoana, sunt cei care le pictează. Și de aceea există și o rugăciune a iconarului, a celui care începe să picteze, pentru a ruga pe Dumnezeu că noi toate le facem cu El, fără face, spune el. Și atunci roagă că Dumnezeu să trimită această putere și acest har, să poată să picteze, să poată să prezinte lumii ceea ce Dumnezeu îi trimite prin el. Și noi, la rândul nostru, vedeți, venim înaintea icoanei și ne semnăm cu semnul crucii ca să înțelegem și să trăim ceea ce ne prezintă cel care pictează. Deci, prin urmare, ca și această discuție a Sfântului Serafim de Sarov, trebuie să avem împreună harul acesta, ca să putem să înțelegem cu adevărat icoana. De ce le reprezentăm pe Dumnezeu în icoane? Aici este întrebare, de ce le reprezentăm noi? Iată, noi oamenii, cum adică noi să putem să reprezentăm acest Dumnezeu necuprins? Nici în cuvânt, nici în înțelegerea noastră, nici în timp, nici în spațiu. Cum e posibil acest lucru și cum noi să-L putem reprezenta atât de simplu, prin, spunem noi, imaginația noastră? Iată, cuvântul s-a făcut rup și s-a sărășluit între noi. De atunci, cuvântul s-a lăsat să fie circumscris, să fie atins, prin urmare, cuvântul cel veșnic al lui Dumnezeu poate fi reprezentat în icoană. Dacă în Vechiul Testament era o problemă până și rostirea numelui lui Dumnezeu, iată, Dumnezeu se face accesibil omului și vine și stă la masă cu oamenii, întind din aceeași farfurie, iată, la cina cea de taină, oamenii îl prețuiesc sau nu îl prețuiesc, însă el rămâne același. Și iată, se lasă văzut, se lasă cuprins de ochi, se lasă cuprins de auz, ne spune ceea ce are să ne spună și cumva concretizează toate cele din Vechiul Testament, din legea cea veche. Domnul ne-a dat dreptul să-L pictăm în icoane, fără ca aceasta să însemne că despărțim trupul Său de Dumnezeirea Sa, ci ne conduce la adevărul că Hristos cel Întrupat este Dumnezeu adevărat și om adevărat. Cele două fii ale Mântuitorului, care nu se îndrepătrund, dar nici nu se despart, Dumnezeu adevărat și om adevărat, așa cum l-am văzut și l-am simțit cu toții. De aceea, când pictăm o icoană, nu pictăm doar omul, doar pe Iisus, omul, ci pictăm pe Iisus Hristos, pe Iisus Mântuitorul. Câteva reprezentări ale în iconografie. Iconografia s-a născut în ziua în care Domnul nostru Iisus Hristos și-a șters fața cu o frânză, imprimându-și pe aceasta chipul său dumnezeiesc uman, spune Sfântul Ioan Maximovici. Cumva prima icoana noastră accesibilă. Și știm cu toții că iată Sfânta Macramă, cea pe care Mântuitorul o trimite în dar regelui Avgat al Edesei,
și relatarea despre această proveniență a Sfintei Macarie o găsim în stihia de la decernia prăzduirii acesteia în Biserica Ortodoxă de 16 august, înfățișând preacuratul conflict la Iconografia din Josul Iacar, cel ce voise a te vedea, care după Dumnezeie nevăzut ești pe luminilor. Însă vedeți și scopul trimiterii, pentru că acest abdat voia să-l vadă. De aceea și noi înțelegem pe Dumnezeu pe măsura în care dorim să-l înțelegem și să-l vedem. El se descoperă exact proporțional, deproporțional cu dorința mea de a vedea și a înțelege. Și o icoană, vă spuneam, poate să rămână o reprezentare frumoasă, pusă undeva într-un salon, unde dă vinde pe lângă alte lucruri, așa mai vechi, să spunem, și atunci ar rămâne atât. Însă, pe măsură ce dorim să o înțelegem, ea se descoperă permanent și de fiecare dată când o privim. Mi s-a întâmplat cu siguranță să priviți icoane chiar din biserică stând și să vedeți că de fiecare dată parcă vedeți altfel și parcă mai descoperiți ceva și parcă chipul este altfel și parcă nici n-am văzut anumite lucruri la început și chiar așa și este. Nu le-am văzut de la început. Tradiția creștină atribuie Sfântului Apostol și Evanghelist Luca primele icoanele Domnului nostru Iisus Hristos și ale Maicii Domnului. Sfântul Apostol și Evanghelistul, ca știm că a fost și medic și a fost și pictor. Acum, cei care pictăm, și ca și cei care cântă, ca și cei care scriu, știm că, având acest dar de la Dumnezeu, pentru că în lume vedem noi un talent, însă el este un dar, și atunci simțim nevoia să desenăm permanent. Un pictor, oriunde s-ar afla, fie că este la masă, fie că este la un restaurant, fie că este unde ar fi, el permanent desenează ceva. Ce vede în jurul lui și la trage. Un muzician cântă permanent. Când merge cu mașina, corect unde ar fi, el permanent simte nevoia, dar că acest dar al lui se manifeste. Și parcă nu poate fi ținut în interior. Și atunci, greu ne putem imagina că acest Sfânt Apostol și Evanghelist Luca s-ar fi întâlnit el cu darul acesta, avându-l de la Dumnezeu, s-ar fi întâlnit cu Mântuitorul și n-ar fi încercat să-l reprezinte. Nu l-ar fi tentat să picteze pe Mântuitorul. Sau pe Maica Domnului, sigur. În perioada primarilor, tot ce amintea de Hristos era distrus sau ajungurit, dar creștinii au încercat să transpună în simbolul ceea ce doreau să exprime. Și anume, prin simbolul peștelor, numele costor, aviței de vie. Aceste reprezentări, vedeți, îi prindeau primii creștini în... Noi greu putem înțelege perioada aceea primarilor, pentru că noi am trăit, chiar în perioada aceea comunistă, am trăit într-o libertate, cumva, măcar în casele noastre, măcar, oricum, mult mai mult decât ei atunci. Și ne vine greu acum să înțelegem cum adică n-aveau voie să vorbească niciodată despre Dumnezeu în felul acesta, sau să se înseneze în Sfintei Cruci, și cum puteau fi uciși doar pentru atâta lucru, cum spunem noi astăzi. Însă era un mare lucru atunci, acela de a te însemna cu semnul Sfintei Cruci. Și atunci ei au găsit cumva un limbaj al lor codificat, am putea spune, al creștinilor, de a mărturisi într-un fel, văzându-se și gândindu-se unii cu alții, chiar așa se recunoșteau prin semnul cruce sau purtând o cruce, cumva, discret. Așa. Și iată că au încercat și au rămas mărturii, fie scurtate, fie pictate în acele perioade. Era acceptată fotografia lui Iisus Hristos în formă de pește, după inițiale cuvintelor din limba greacă. Iisus Hristos, Fiul Dumnezeu, Mântuitorul. Ixis, în limba greacă, care semnifică pește. Iată, Iisus, unul păstor, din secolul 4. Secolul 4, când știm cu toții ce nenorociri erau atunci pe asupra creștinilor și asupra propovăduirii de atunci. Iisus, unul păstor, pictură din catacombele din secolul 3. Stăm și ne întrebăm în catacombele acele unde se întâlneau creștinii pentru a sluji pe Dumnezeu și pentru a se ruga, pentru a săvârși liturghia, pentru a se împărtăși. Ce nevoie aveau ei și de ce era necesar, știind că prigoanele sunt deasupra lor, ce nevoie aveau ei să picteze pereții aceea și de ce nevoie aceasta de a avea prezent pe Dumnezeu în felul acesta. Pentru că, vedeți, mirungerea aceea care se face atunci la botez, se mirung cu Sfântul și Marea Mire și ochii, și nasul, și urechile, și gura, ca prin toate să-L simțim și prin toate să-L mărturisim. Iată, deci de aceea ochii aceștia rămâne privați cumva de dumnezeire, neputând să-L vadă în permanență. Ne-am rugat doar așa cu mintea noastră, doar prin cuvintele noastre și atât. S-au păstrat chipuri și simboluri pictate sau încrustate pe obiecte clasice sau de cult sau pe pereții Sfintelor Locașilor. Iată, aici avem o piatră de inel, reprezentând răstignirea, pe care se găsește la anul 700, undeva la Constanța.
și care mai târziu a fost, bineînțeles, evaluată și s-a știut ce este cu adevărat. Deci, o răstignire. Vedeți, în felul acesta în care au socotit ei și au putut ei să răbeți de atunci pe Dumnezeu. Minial medieval, perioada medievală, pictură din catacombe, iată Iisus, bunul păstor, cruce de limba de tip latin, reprezentând pe Mântuitorul. Iisus Hristos, iată pictat de asemenea zgăriții catacombe, Iisus vindecând orbul. Vedeți, acestea sunt niște reprezentări cumva trăite atunci și cu nevoie anume. Noi astăzi am intrat deja niște canoane picturale și știm că există un fel de a picta, că există un stil anume, că trebuie să respectăm anumite dogme și anumite canoane. Însă ei atunci, din inima lor, făceau aceste lucruri și nu se gândea nimeni și la acela seamănă sau nu seamănă cu Iisus Hristos. Deci astăzi, vedeți toate icoanele noastre, rar se întâmplă ca două icoane să fie total identice. Însă, de fiecare dată când întâlnim chipul Mântuitorului Iisus Hristos sau al Sfinților, nu ne gândim, iată, nu seamănă cu acela pe care l-am văzut acolo sau cu cel pe care l-am văzut dincolo. Și de aceea știm cu toții și orice icoană vedea Mântuitorului, când o vedem, știm că de la tine să o salutăm și știm că acela este Dumnezeu. Nu ne gândim parcă este sau nu este asemenea celul pe care e la mine în cameră când m-am văzut. După biruința împăratului Constantin cel Mare, asupra Romaneasca, iconografia înflorită de plin, pe libertatea dată pe șinul întregul Imperiu Roman. Și aici m-am gândit să lovesc așa cumva o istorie în imagini a mântuirii noastre, o istorie în imagini, începând cu buna vestire și cu vestea cea bună și începutul mântuirii noastre, spunem noi, adică vestea că, iată, va veni în lume un mântuitor și că va veni în lume cel care ne va dezlega de lupia păcatului. Nașterea Domnului, întâmpinarea Domnului, botezul Domnului, schimbarea la față, intrarea în Ierusalim, cina cea de taină, răstignirea Domnului, punerea în mormânt, învierea Domnului, înălțarea Domnului, icoana de Isis, Iisus Hristos în slavă, iată cu înviere, și Sfânta Trăime cea lui Zubriou. Aș vrea doar câteva cuvinte să spun aici. În primul rând, această istorie am întâlnit pe câteva imagini. Deci, sunt mai multe și aș putea vorbi mult mai mult. Însă, acestea le găsim undeva și la bunicii noștri. Vedeți, în casele cele de la țară, mai ales acum, există acele tablouri în care se află fotografiile cu cei dragi, ai celor care locuiesc acolo. Și fotografii de când erau mici, când au fost la școală, dacă ar fi să întrebăm pe acei bătrâni, ne-a explicat tot traseul acelor fotografii și ce se petrece acolo și fiecare din cei dragi, unde se afla într-o anumită perioadă a vieții, până când iată căsătoriți și copii și toate cele de trebuință. Și în felul acesta avem, vă spuneam, în Sfintele Lăcașuri. Stăm acolo și privim de la început, în tot cursul Sfintei Liturghii, ne împărtășim și prin văz și prin auz și prin mintea noastră care urcăm atunci la cer. Câteva cuvinte aș vrea despre această estetică a icoanei sau arte iconografice. În arta iconografică, formele sunt simplificate, dematerializate, atingând cea mai mare putere de expresie. Imaginea devine standardizată, chipurile și compozițiile sunt asemenea unor dogme. Deci, rar se întâmplă ca cineva dintre cei care pictează icoane să se abată foarte mult de la o dogmă sau de la o rânduială, de la un canon. În ceea ce privește pictarea, este și o carte în linia, care se ocupă tocmai cu aceasta, cu structura așezării imaginilor pictate în Sfintele Lăcașuri și cu fiecare imagine, fiecare reprezentare a fiecărui personaj și culoare în detaliu, poate. În arta iconografică există o suspendare a timpului, atât prin fondul auric, ce nu are legătură cu această lume, cât și prin reprezentarea de evenimente
din tipuri diferite, în aceeași compoziție. În icoană se întâmplă de multe ori să nu mai ținem cont de legile picturii și avem o perspectivă inversă de multe ori și avem, cum spunem și aici, o reprezentare mai multe elemente în același timp, se poate în același plan. Pentru că ceea ce reprezintă icoana trece dincolo de timp. Și la Dumnezeu, sau Dumnezeu nu este cuprins în timp. Și atunci nu există mai târziu și mai devreme, nu există ieri și astăzi și altă dată. Și toate sunt aduse în astăzi, în prezent, atunci când privim o icoană. Personajele nu au gesturi. Ele oficiază și mișcarea are un caracter liturgic, sacramental. Nimic nu este întâmplător. În fiecare icoană pe care o avem, totul este foarte bine gândit și fiecare gest al personajelor simbolizează ceva. Aureola iradiază lumină și sfințenie. Aureola pe care ar trebui să o simțim și să o vedem și noi unii la alții, așa cum o vedeau, vă spuneam, sfinții unii la alții. Pe aureola Mântuitorului apare crucea, simbol al crucii pe care și-a asumat-o și pe care a dorit să se jertfească, simbol al jertfei și sunt înscrise literele Omicron, Omega și Mu, arătându-l pe cel atemporal și veșnic. Și câteva concluzii. Icoana este o piesă de legătură între prima și a doua venire a Mântuitorului. Unul din suflet, poate foarte important, este acela că această icoană ne amintește că trebuie să vină Hristos. Iată, ne aducem aminte că a fost prezent și că trebuie să vină din nou. Icoana nu păstrează numai amintirea via Mântuitorului Cuvântului, ci aduce aminte de reîntoarcerea Domnului. Icoana Mântuitorului Iisus Hristos este un element indispensabil al Mântuirii creștine. Un rezumat al Mântuirii credinței adevărate. Cel mai la îndemână, am spune noi astăzi, este să priviți pe Dumnezeu arătând o icoană cuiva. Mă refer pe cei care poate nu au aceeași credință ca noi înainte de icoană. Icoana lui Hristos ne arată că ne putem apropia fără teamă de Mântuitorul. De Dumnezeu, dacă altă dată iată de chivotul, cel de legea veche, cu atâta frică se apropie oamenii și doar greu se aveau anumite accesibilități. Iată, de aici înainte, Dumnezeu a venit și s-a atins de tot. Și tot de care s-a atins, cu care a intrat în contact, au fost alții. Și de multe ori se întâmplă și ca și noi, stând înainte unei icoane, încetul cu încetul să ne schimbăm și să devenim alții, tocmai prin întâlnirea aceea vie cu Hristos, cea din icoană. Prin contemplarea icoanei, vom fi pătruți de taine frățitoare și sfințitoare a îndupării cu Dumnezeu. Ne aduce aminte permanent. De aceea și rugăciunea noastră se face înaintea icoanei. Și bine este ca să se facă permanent înaintea icoanei, ca să ne aducă aminte permanent că avem un Dumnezeu care a luat un trup al nostru și noi am venit icoana Lui și El a luat trupul nostru în dumnezeiască și să-L urce în Sfântul Preasfintei Trăimii. Este unul dintre noi, este frate, suntem frați împreună și iată trupul omenesc a ajuns la această cinstire în Sfântul Preasfintei Trăimii. Și aș încheia prin Psalmul 50, un fragment. Ție a zis inima mea, pe Domnul voi căuta, te căuta fața mea, fața ta, Doamne, voi căuta, să nu-ți întorci fața ta de la mine. Un lucru aș mai vrea și cu asta vreau să închei, să vă spun. Iată, este o întrebare adresată de Mântuitorul lui Petru. Mă iubești tu pe mine? Petru, mă iubești tu pe mine mai mult decât aceștia? Și întreabă de trei ori și Petru la un moment dat se turcă la treia oară. Doamne, și spune, Doamne, Tu știi toate, Tu știi că Te iubesc. Vreau să vă spun că cei care pictează icoane, ei au acest răspuns. Și privind aici, putem spune, da, Doamne, Tu știi că Te iubim, iată, și Te propovăduim așa cum putem noi și cum e dat fiecare dintre noi să o facem. Amin. Mulțumesc pentru... Pentru că icoana, așa cum spunea Părintele, conduce inimile
Este fereastra prin care poporul lui Dumnezeu contemplă Împărăția sa. Și poate că nu ar fi fost aceste capodopere, dar nu ar fi fost întâmplarea lui Dumnezeu. Asta este principiul de la care putem pleca pentru a dezvolta întreaga teologie a Iconografiei creștine, care este destul de bogată. Iar talentele nu lipsesc și nici al lui Iosola. În continuare, domnul profesor Castescu. Părintele a vorbit foarte frumos despre legătura icoanei cu omul de rând, și un scurt istoric al icoanei. Aș vrea să punctez, gândindu-mă așa la orele astrale al lui Stefan Zweig, la ce ore au fost care au schimbat, el se referea la istoria omenirii, sunt și niște ore care au schimbat istoria icoanei. În arealul nostru românesc, icoana este părțită în două categorii. Avem icoana pe tem, cea mai mare măsură, și avem icoane pe sticlă. Numai în Ardeal, în Lancet. Hai să vorbim puțin despre icoana pe sticlă, unde, mă rog, apărând mai târziu, este o mai scurtă istorie. S-a vehiculat ideea că, vezi, Doamne, noi, foarte patrioți fiind românii, icoana pe sticlă s-a născut în România, Transilvania, Vlaiului Olimpic și așa mai departe. E total fals. Icoana pe sticlă este venită pe o filieră destul de ciudată din Boemia, Moravia, Viena. E o istorie foarte interesantă. Se pare că în zona aceea a Imperiului Austro-Ungar au fost traduși meșteri sticlari, chiar de la Murano, care au lucrat vitrale și au lucrat și pictură pe sticlă. La vremea aceea, pictura pe sticlă, punându-se la cuptor și devenea veșnică. Din acești meșteri, unii se pare că au lucrat la și la Viena, și în Slovacia, și așa, și a rămas vestitul cristal de Boemia, de pe urma lor. Unii au ajuns în Transilvania. Sau uceniștea. Asta se întâmpla în secolul 17-18. Deci, destul de recentă apariția icoanei pe sticlă în România și specific Transilvania. A mai existat o discuție că ar fi fost o sectă care vine tot din Boemia, o sectă religioasă și care au adus și ei stilul ăsta, tipul ăsta de icoană. De asemenea, la Cortea Imperială și la aristocrația vieneză se făceau portrete pictate pe sticlă, eventual cu fondul de oglindă. Și astea au fost aduse în Transilvania și aici au fost preluate de meșteri populare. Pentru că icoana pe sticlă intră în categoria artei naive. Sunt niște icoane care nu țin cont de proporțiile anatomice și de multe ori nici chiar de erminie. Interesant faptul că naivitatea asta a dat tocmai valoare, sinceritate, a sentimentului pus pe sticlă aceea. Tehnica folosită este un desen repetat, decalcat, de sute de ori și se face cu negru de fum, amestecat cu clei și cu ceva alcool. Probabil acolo în Transilvania cu pălincă. După aceea, culorile sunt nu tempera, ci pigment amestecat cu clei de lină și cu gălbenuș de ou ca să lipească perfect pe sticlă. Avem exemplu
mă rog, care a rămas și de unde se zice că ar fi fost o mare dezvoltare a icoanei pe sticlă transilvanie, de la o icoană făcută de un preot, Luca, tot cu altceva, care a fost, și care a dat-o la mănăstirea din Gula. Asta pe la 1690. Care a început să vină. Întâmplându-se minunea asta pe o icoană pe sticlă, cam printre primele, sigur că a luat avânt tehnica asta și toată lumea, care cât de cât se considera că are talent, a început toate casele. În Transilvania aveau icoane pe sticlă. În ce privește coloritul și compoziția, se integrează perfect într-un interior țărănesc. Cu scoarțele, cu ștergarele, cu ce decorațiuni există într-un interior țărănesc, se potrivește teribil cu culoarea și compoziția acestei icoane pe sticlă. Deci de atunci avem noi icoane pe sticlă. Sigur, acum să fac și Moldova, să fac peste tot, dar perioada aceea, până în secolul XIX, sunt făcute pe sticlă de proastă calitate, care are unduiri și bule de aer. De aici și faptul că sunt foarte greu de falsificat. E suficient să te uiți la o icoană dintr-o parte și vezi dacă are faptul, dacă are bule de aer, e originală. Dacă nu e o sticlă dreaptă contemporană, este un fals. Deci, și folosind o scriere chirilică, de cele mai multe ori, cu greșeli, pentru că foarte mulți picturi erau probabil analfabeți. Cam ăsta ar fi scurtul istoric al icoanei pe sticlă. În ce privește icoana pe lemn, răspândită în arealul nostru, ei, aici lucrurile sunt de mai mare amvergură. A spus ceva părintele cu începuturile. De fapt, se trage de la portretul defuncților făcut în, mai ales în regiunea Fayum, în nordul Egiptului. Portretele realizate în Imperiul Roman, în tehnică encaustică, adică ceară în care se amestecă pigmentul și se aplică la cald, pe lemn sau chiar pe piatră. Aplicându-se uneori cu un fel de cuțite de paletă, chiar în roșie. Pătrunde foarte puternică fibra lemnului și se păstrează foarte bine. Cam așa s-au făcut icoanele până prin secolul 6-7. Eu am găsit icoane și la noi în Moldova și rusești, chiar de secolul 16-17, făcute în această tehnică cu ceară, în caustic. Ei, odată cu apariția creștinismului, sigur, considerăm ca primă icoană cea de la, din Grecia, de la Apostolului Luca, reprezentând pe Fecioara Maria, de la Calamita. Și diverse reprezentări, care Părintele le-a arătat în catacombe, pe vremea când era ilegal creștinismul. Dar începe să se răspândească, mai ales la Constantinopol. Avem mărturia scrisă, prin care Constantin cel Mare poruncește ca pe stâlpul ăla de porfir din forul de la Constantinopol să fie agățate trei reprezentări, trei portrete ale primilor trei mari episcopi ai Bisericii. Nu? Avem pe Vasile, Grigore și Ioan. După aceea, aceasta a fost preluată în tot Iescul și, în general, valabil. Avem pe împăratul Justinian și cu Teodora, care fac mănăstirea Sinai. E, aici o poveste foarte interesantă. Asta s-a întâmplat pe la 550. Așa, și de acolo avem cele mai vechi icoane care se păstrează cât de cât în stare bună. O parte din ele sunt la Kiev, o parte din ele la Roma,
dar cele mai multe au rămas la mănăstirea Sinai. Știm cu toți la mănăstirea Sinai, este rugul lui Moise și așa. Acolo este un lucru ciudat. Iarăși, ceva ce se întâmplă în istoria Icoanei și de care a depins icoanele pe care le avem în ziua de astăzi. La cucerirea arabă, Mahomet însuși a lăsat și există textul în această mănăstire, un înscris prin care ia sub protectorat și protejează această mănăstire. Și nu are voie nimeni să se atingă de clădirea arhitecturală respectivă și de picturi, de icoane și așa. Asta este foarte important. Și ne duce cu gândul la altceva, ce spunea un profesor care nu ne spunea la cursuri, și anume era la Șorban, probabil s-a auzit de cel mai mare bizantinolog din țară, și colecționar de icoane. Noi am învățat cu toții, mai ales pe vremea aceea, din clasa întâia, am văzut că turcii au făcut cea mai mare norocire, de norocire, sunt dușmani, nu sunt dușmani creștinismului, al bine, nu. N-am mai fi avut nicio biserică, n-am mai fi avut nicio icoană, dacă era așa. Se pare că relele care le-au făcut pe tare, sau chiar ucrainieni, respectau cultura și nu distrugeau arhitectura și icoanele creștine. Ăsta este un punct important în istoria icoanei. De aia avem icoane și n-au fost distruse. Pe urmă, urmează o serie de realizări de icoane, mai ales în Grecia, dar și în nord-estul Italiei. Se puneau în piețe publice, pe zidurile cetății castelului, se folosea un bătălin ca protector și ajungem la 787, al șaptelea sinod, unde se stabilește ceea ce vă spunea Părintele Ierminie, adică regulile de a picta o icoană și să stabilesc și se hotărăsc o dată pentru totdeauna. Iarăși un punct important în istoria icoanei. De atunci, toți pictorii au dreptul la o anumită compoziție, la un anumit desen și la anumite culori. E, sigur, se mai fac și divagații, și este foarte bine, mai au și oarecare libertăți, o să vorbim și despre asta. Dar, în general, icoana, și mai ales icoana bizantină, se ține de această ierminie. Începe după aceea un lucru, iarăși, o oră, n-aș mai zice astrală, ci nefastă, e vorba de despărțirea bisericilor. E vorba de Marea Schismă, nu? La 1054, parcă, când, nu știu cine le-o fi luat mințile, dar pentru icoană este extraordinar de important momentul, fiindcă e hotărător. Desparte în două maniera de a lucra icoane. Și după aceea, până atunci, atât icoanele din țările creștine din vest, cât și cele din est, erau la fel. Avem până în anul 1000 și chiar și după, nu poți să deosebești o icoană ortodoxă, bizantină, de o icoană făcută în Italia sau în Franța. E, după aceea, avem două linii separate. Apar niște școli de pictură în Creta, foarte importantă, în Constantinopole, la Veneția, era o școală importantă de pictură, de icoană. Și încet, încet, bizantinii se țin de ierminie, pe când lumea catolică, și este bine că vă spun asta, fiindcă noi aici avem o mare comunitate catolică, așa, încep să lucreze să se întoarcă spre valorile clasicismului antic, și să apară prin Giotto Renașterea,
merg mai departe și se ajunge în timpul renașterii la niște capodopere, cum sunt politicurile de mari maestri flamanzi sau germani, nu mai spun în Italia, în Franța, avem și noi în Transilvania câteva altare politice cu maestri germani, la Preșberg, la Piercan, de absolut niște capodopere. În partea cealaltă, lucrurile sunt puse mai departe, în primul rând, de greci. Pictori greci au ajuns și la noi, și în Saratul Bulgar, și în Rusia, în Rusia și Teofan Grecu, de care știe toată lumea, care aduce niște noutăți, niște lucruri formidabile, ca desen, compoziție și culoare, aproape de modernism, în pictura murală, în Rusia și în icoanele care le face. Avem de Rubliov, care l-a arătat Părintele Sfânta Treime, care e considerat o capodoperă în ce privește compoziția. Deci ajung și ei la niște realizări extraordinare. Ce se întâmplă? În secolul ăsta 15-16 se stabilește și o normă de așezare a icoanelor în, pe altarul bisericii, unde trebuie să stea apostolii, praznicele împărătești, sus, sigur, Ioan, Maria și crucea, se stabilesc aceste norme. Tot de pe secolul XVI începe să părăsească icoana neapărat arealul religios și să intre chiar în comerț. Adică apar ateliere foarte multe care lucrează și orice om în casă începe să își pună o icoană, poate are posibilitatea să o cumpere, intră în sfera comercială. Ei, ce se întâmplă ca să nu vă obosesc prea mult? În ziua de azi spunea Părintele, în Dorcas este Herminia, iată că, tocmai în țările foste socialiste, care probabil au fost ținuți, unde au fost ținuți pictorii mai în umbră, există o revoluție, o inundație de icoane. Și am văzut în Ucraina și în Rusia, au început să facă icoane care se țin de Herminie, deci nu pleacă cu totul din dogmele Herminiei, de o mare frumusețe și modernitate. Și în compoziția desenului, și în culoare, incredibil cât de frumoase icoane se fac la ora asta, în aceste două țări foste socialiste. Cam asta ar fi, pe scurt, ca să vedem de ce aventuri a avut viața icoanei de-a lungul timpului, așa, și încă le are, iată că după căderea socialismului s-a pornit pe o nouă idee și Sârbia a început să facă icoane mai altfel decât suntem noi obișnuiți, fiindcă ceea ce vedem în general sunt copii la copii la copii, niște decalcări nesfârșite. Ei, și acum s-a început să facă și o altfel de compoziție și un altfel de desen și asta este foarte bine și foarte frumos să mergem înainte pe ideea asta. În expoziția de față avem, sigur, în primul rând icoane pe lemn, icoane de sticlă. Avem și pictură care are simbolistică religioasă, pictură de șevalet. Și ce spunea Părintele Adrian, este vizibil faptul că unele dintre icoane sunt făcute de călugări. Se simte asta. Chiar dacă are unele minusuri din punct de vedere plastic, în rest, v-aș ruga să vedeți ce am pus noi aici pe pereți și, eventual, să și cumpărați, este cu vânzare. În felul ăsta încurajați alta și pe plasticie. Bun.
vă invit să vizionați expoziția.